Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna mai, etalare generală, bineînțeles, unde vom vedea aspectul general al lunii și energia ta în luna mai. La mulți ani, gemenilor care sunteți născuți sau care sunt născuți în luna mai, vă urez o zi minunată și să vi se îndeplinească toate dorințele cele mai arzătoare. Eu urez întotdeauna tuturor persoanelor să aibă parte de tot ce e mai bun în lume. A fost la ultima etalare la Gemeni un personaj care se numea Trilurilu, ceva de genul, care mie mi-a urat să o iau cu lămâie, mă înțelegeți, da? Nu știu cu ce am deranjat în etalarea aia, nici nu contează. Ce contează este lipsa de respect a unor persoane care nici măcar nu, într-un fel sau altul, nu merită numite persoane, ci animale sălbatice care ar trebui să trăiască cumva într-o junglă privată, să nu iasă în lume prea mult, că fac foarte mult, distrug foarte multe în jurul lor. Părerea mea. Începem. Aspectul general al lunii mai pentru gemeni. Ok, a sărit, ia uite. Wow, ce tare. Aparențe false și acest lucru nu e pentru tine. La capătul cărților, creativitate. Luna mai pentru gemeni se arată a fi o lună în care ceva tot insistă să spună, nu e pentru tine, nu e pentru tine. Vei primi probabil într-un fel sau altul anumite semnale. Aici e vorba despre, ok, tu îți dorești un lucru, o persoană, nu contează, o situație, îți dorești o situație. Aici avem un trandafir, această persoană, e ca și cum trandafirul ăsta este jos, persoana asta e pe un fel de pod, pare a fi, și n-ajunge, pentru că e foarte departe acest lucru, da? Și cu cât mai mult sau mai departe este de tine acel ceva ce tu îți dorești, cu atât trebuie să înțelegi că nu e pentru tine. Asta e mesajul acestei cărți, eu așa o simt, da? Ce legătură are această falsă imagine? Poate tu te păcălești, pentru că vorbim de o falsitate, da? Aparențe false. Tu te păcălești singur că ceva e pentru tine și tot vrei să ajungi să deții acel ceva, cu toate că, pe o parte, poate că înăuntru tău tu știi că nu e pentru tine, însă te ambiționezi să-ți dorești acel ceva. Nu știu dacă e vorba despre faptul că ești, pentru că gemenii sunt persoane foarte creative. În mintea unui geamăn se întâmplă foarte multe lucruri. Geamănul are întotdeauna mai multe scenarii la dispoziție din punct de vedere mental. Tu ești foarte, mintea ta îți debitează multe lucruri, multe culori, multe scenarii. Însă, ceva din acele multe scenarii nu este bun pentru tine și aici trebuie să înțelegem, și nu e prima oară când văd aceste mesaje la voi. Nu vă mai păcăliți, îmi vine să spun. Pentru alții dintre voi poate fi un comportament, pentru că vorbim despre aparențe false. Tu ai un comportament foarte luminos față de, nu știu, cei din jurul tău, însă, ca și cum nu-i suporți sau nu suporți o anume situație, însă ești tot timpul așa. Geamănul nu e fals. Geamănul nu are o energie falsă. Geamănul are o energie de dualitate. Acum e de acord cu ce spune mintea lui, mâine nu mai e de acord cu ce spune mintea lui. Asta este cumva, hai să spunem, dualitatea din geamăn. Nu pentru că este un mincinos sau pentru că este fals. Sunt foarte multe generalizări despre zodia gemenilor și nu este adevărat. Da? Aici nu vorbim despre o falsitate, vorbim despre pun un zâmbet pe față și arăt o fațetă bună a unei situații care știu că nu mi este benefică, că nu e pentru mine, nu mi-e benefică, însă arăt că da, mi-e benefică, însă nu suport să stau în acea situație, dar stau. De ce?
pentru că, după cum am zis, dualitatea din geamăn nu știe ce e mai bun pentru el și cum mintea unui geamăn funcționează la 200% față de mintea unui alt mortal. Aici vorbim despre a mă învălui în propria, hai să nu vreau să o numesc minciună, în propria poveste colorată sau în propriile povești colorate pe care mi le spun, cu toate că eu știu că nu e, Doamne, bine pentru mine să fac ceea ce fac. Cred că s-a înțeles. Da. Hai să vedem. Avem forța și avem papa. Wow, marele preot. Dragii mei, voi puteți să vă încăpățânați cât vreți voi. Avem roata norocului care cere schimbări, care cere ieșirea dintr-un cerc repetitiv. E ca și cum tu repeți un scenariu de foarte mult timp, poate un an de zile ai de când te învârți într-o roată, cu bune și cu rele, când ești bine, când nu ești bine. Exact ce vedem aici, da? Când ești bine sau arăți că ești bine, dar de fapt nu ești bine. Te învârți de mult timp într-un asemenea scenariu. Și poate să fie din cauza nevoii de control. E ca și cum geamănul nu poate să renunțe la sentimentul de a avea putere și control asupra acestei situații sau senzații care zace în el, sentimente. E ca și cum tu îți spui că, da, nu, eu am controlul, dar nu-l ai. Nu-l ai și ești așa de un an de zile într-o roată. Nu-l ai. Te păcălești singur cumva. E ca și cum de un an de zile ți se spune ieși din acest cerc vicios, ieși din această repetitivitate, ieși din această stare în care tu ții morțiși să rămâi în această stare sau în această situație sau în această relație, habar n-am despre ce vor, pentru fiecare e diferit, păcălindu-te singur că tu deții controlul la ceva. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o relație tradițională în care nu vă simțiți confortabil, însă rămâneți acolo pentru că, nu știu, uite, vă dă un cert echilibru. Avem aici semnul echilibrului. Dețineți controlul în acea relație, dar nu sunteți bine. Nu vă regăsiți în această relație, însă rămâneți acolo păstrând aparențele că aveți o căsnicie wow și... Da, nu, aici fiecare e cu motivele lui, eu nu am ce să discut și să pun aici sub semnul întrebării și să chestionez pe nimeni, nici nu știu dacă nu e corect în românește, cred. Nu am de ce să fac asta, vreau doar să spun că mesajele se repetă de ceva vreme la voi. Cu cât mai mult control încercăm să avem asupra unei situații, cu atât mai mult ne păcălim că avem un control. Pentru că atunci când ceva se schimbă brusc și dintr-o dată, pentru că roata norocului nu e o carte de noroc, nu-ți cade noroc în cap. Nu. Roata norocului, pentru mine cel puțin, este o carte de schimbări, în care nu știi de unde vine brusc și se întoarce roata și uite așa, cumva se întoarce parcă totul împotriva ta și atunci pe unde mai scos cămașa, pentru că atunci când îți dai seama că de fapt n-ai control asupra nimănui, n-ai control asupra niciunei situații, decât control asupra ta poți să ai. Tu ești singurul care te poți controla, tu ești singurul care îți poți ține în frâu acest animal sălbatic sau acest sentiment de supraviețuire, rămân în această căsnicie, de exemplu, cu toate că nu mă simt bine acolo, nu-mi place, dar rămân pentru că, nu știu, îmi dă mie așa un statut de căsătorită. Ia uite ce mândră sunt că sunt măritată. Da? Deci aici și tu îți inventezi într-un fel sau altul creativitatea, ce înseamnă? Vine din invenția minții noastre, da? Îți inventezi
floricele pe câmpii în relația ta și vai ce bine e. Însă nu, tu știi că nu e așa. Însă, când tu ajungi să te controlezi pe tine, într-adevăr, și să spui, ok, recunosc că nu mi-e bine, ce pot să fac? Pentru că aici lucrurile pot lua o întorsătură bruscă, neașteptată, în orice moment. Ce faci când se întoarce roata cumva împotriva ta? Și nu vei mai putea păstra aceste aparențe. Și va trebui să recunoști că nu e ok relația asta sau partenerul ăsta sau habar n-am. Da? Ce vei face atunci? Cum vei controla? Hai să vedem energia ta. 10 de monede. Energia ta este pe construcție, este pe... Mi-a intrat ceva în ochi, nu știu ce am, mă deranjează. Energia ta este pe stabilitate. Hai să vedem. Cinci de cupe și 4 de bâte. 5 de cupe este o carte a tristeții, este o carte a... într-un fel sau altul a trecutului. Tu poate că energia ta este una constructivă, este una de a rămâne fidel acestei relații, acestei familii. Însă, sufletul plânge în tine, tu plângi după ceva în trecutul tău, ceva ce îți lipsește poate în această relație. Ce îți lipsește? O bază, o armonie, o bună dinamică a relației îți lipsește. Tu nu ești bine, tu poți să zici ce vrei, tu poți să arăți ce fațetă vrei. Poți să o arăți pe aia pe care vrei. Însă tu nu ești bine pe interior. Energia ta este una probabil de fațetă, da, ok, na, mi-am pus pirostriile, bărbat, femeie, nu contează, rămân acolo pentru că aici avem tradiția. Într-un fel sau alte, ca și cum nu vreau să încalc legile tradiționale, într-un fel sau altul. Nu e pentru toată lumea, dragii mei, da? Însă, chiar nu sunt ok. Sunt foarte trist în relația asta. Pentru că îmi lipsesc lucruri care poate în trecut le aveam. În trecut aveam armonie, în trecut aveam o bază, ne-am căsătorit pentru că ne iubeam sau pentru că ne-am dorit să construim împreună, am construit tot, însă am rămas doar cu materialul, însă emoționalul este acolo, lipsesc lucruri. Și pentru gemeni, luna mai se anunță a fi o lună în care trebuie să scape de fațete sau de măști, dacă vreți, în care păstrează aparențele într-o anumită relație sau în legătură cu o anumită situație și cumva ar trebui să preia controlul acelei trăiri emoționale triste și a faptului că nu se simte bine în compania partenerului sau în acea circumstanță apăsătoare, tristă, și să preia controlul într-un fel sau altul și să caute cu adevărat să regăsească într-un fel sau altul, pentru că avea nevoie să facă schimbări cu roata norocului, să schimbăm dinamica acestei situații. Putem să vorbim aici despre a contacta cu un terapeut, despre a merge la terapie de cuplu în cazul în care vorbim despre relații, da? În loc să stai să-ți inventezi o lume minunată la nivel de aparențe în relația ta, mai bine ia-ți partenerul și mergeți la o terapie de cuplu, pentru că aici avem figura de
autoritate care poate fi această figură a terapeutului și aici avem două persoane care ascultă sfaturile acestei figuri de autoritate. Poate fi figura unui... Dar aici vorba despre hotărâre, controlul îl deții tu în a nu mai păstra aparențele și a decide într-un fel sau altul să mergeți la terapie pentru că ceva nu e ok în relația voastră. Ori cu tine, ori cu amândoi, da? Mergeți. Pentru că există posibilitatea, da? Să vorbim despre punerea bazei sau repunerea unor baze în această relație. O altă structură a relației, o altă dinamică a relației, aș spune. Da. Știu că am vorbit despre relații aici, pentru că este foarte accentuat. Avem cărți care ne vorbesc despre relații. Dacă nu spun nimic despre cei singuri, nu este despre voi. În general, aici vorbim despre o situație, poate da, despre cei singuri. Singurul lucru care aș putea să-l spun este că sunteți într-o situație, de ce nu, din punct de vedere amoros, în legătură cu o altă persoană care poate are deja o relație acasă și voi sunteți cei care alergați după această persoană care îi stricați și rostul acasă cumva, da? Și în același timp și voi suferiți pentru că aici vorbim despre, într-un fel sau altul, iubire neîmpărtășită. Celălalt are o relație, nu vrea să intre într-o relație de 3 cu tine, da? Nu-i pentru tine, lasă omul în pace, persoana în pace dacă are o căsnicie. Nu încerca tu să manipulezi, cumva să arăți că vrei să... nu că vrei, arăți că poți să distrugi într-un fel sau altul o căsnicie. Nu face lucrul ăsta. Asta așa, ca să mai fie alți gemeni care mă înjură. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!